mă revin, da? Da, iar. Ai dat, ai lovit, iar brațul sus, adică. Ți-l pui acolo la... Hai. Și pregătesc, dumanul. Nu te angajezi în schimburi de-alea aiurea. Cum greșește, cum lovești. Stai închis, stai închis. Mai pui câte una pasă înapoi. Și pasă înapoi. Așa, așteaptă, așteaptă. Lângă, hop. Hop. Dintr-o dată, două pasă înapoi. Bine, mă. Pleacă. Relaxat, relaxat, iar Adi. Pe greșeala lui. Hai, caută-l. Două stângi. Dă-l pe spate cu două stângi, Adi. Bine! Barba în piept! Adi! Bravo, dar am barbia piept, Adi, după aia. Ai lovit brațele sus, Adi. Nu te arunca! Bine, mă, bine! Bravo! Și că e groghi! Hai, copii! Caută-l un pic! Caută-l! Și jot! Și burtă! Și burtă, Adi! Așa! Bine, mă! Foarte bine, mă! Hai, burtă! Bine, mă! Bravo, mă! Bine! Hai că e obosit, Adi! Și! O jumătate pas înapoi și revii! Bravo, Adică, respiră! Atenție! Bine, mă! Și soare! Barba, sus brațele! Tot acolo! Sus brațele, Adi! Sus brațele! Adi! Sus mâna, Adi! Adi! Adi, mâna sus! Trage brațul sus imediat! Trage brațul! Adi! Mișcă, respiră! Mișcă și respiră! Nu mai sta pe el! Mișcă! Adi, mișcă și respiră! Păcălește! Așa! Fă-l să dea la el! Fă-l să lovească în aer, Adi! Așa! Acolo! Foarte bine, așa! Barba, sus brațele! Așa! Respiră, Adi, respiră! Nu te arunci! Pregătesc! Nu te arunci, Adi! Pregătește atacul, pregătește-l! Hai, pune stânga! Nu așa! Nu stânga! Sus brațul, sus dreapta, stânga! Acolo, Adi! Așa! Și dreapta peste! Hai, Adi, hai! Bine, mă! Dreapta crășeu, Adi! Cu bărbia piept! Adi! Acolo! Bam! Dreapta croșeu! Hai, dreapta croșeu! Respiră! Sus brațele! Uite că nu chilic! Respiră pe lovitura, Adi! Hai! Nu pe tare, Adi! Nu te pui să dai tare, nu te pui! Relaxat! Stai bine pe picioare, stai bine pe picioare! Nu te arunci! Adi, pregătește, tată! Adi, Nu te arunca! Atenție! Sus brațele! Sus mâna! Mișcă-l! Pleacă pe picioare și respiră! Așa, respiră! Hop, aruncă stânga! Nu te arunca! Adi, pregătește cu brațul din față! Pregătești cu brațul din față, Adi! Nu te arunca! Ăla, pune! Sus mâna! Măcar să-l atingi cu stânga! Hai! Și stânga acum! Și stânga când vine! Ia! De acolo, hai! Adi! O pui dacă o pui! Adi, pregătește-l și pune mâna sus! Nu te arunci! De acolo, așa! Hai! Aproape, mai aproape un pic! De acolo! Și! Dai în burtă dacă bagă capul! Adi, dă de pe loc, serie! Lung, cu stânga, tu primul, Adi, hai! Hai, Adi, hai! Lung! Sus, stânga, sus! Acolo, de acolo, stai bloc acolo și de acolo! Până în cap! Ataci! Pregătești! Nu te arunca! Nu, Adi! Așa! Și dreapta peste! Sus mâna, Adi! Sus, stânga! Dai dreapta că se aruncă! Așa! Adi, barba în piept, Adi! Sus brațele! Hai, Adi, hai, tragi de tine, tati, tragi de tine! Sus, stânga! Sus, stânga! Dă drumul la braț! Trei lovituri! Ia-mă! Hai, tragi un pic de tine, da? Cu mâna sus! Respir, Adi! Sus brațul! Nu lăsa brațul jos, nu lăsa stânga, acolo! Tatonează-l cu brațul! Tu prinzi pe el! Așa, pe greșeala lui Adi! Bine! Sus brațele! Sus brațele, Adi! Sus mâna, Adi! Barba în piept! Trebuie bărbia pe umăr, Adi! Bagă barba în umăr acolo! Bine, mai înăuntru un pic!
aruncă. Adi, pune umărul stâng aici. Sus mâna, Adi, puma, acolo. Sus mâna. Ești acolo! Foarte bine, mâine. Treci în centrul ringului! Adi, pe stop. Adi! Lovești după Adi! stop! Avertizează-te. Adi, mâna sus. Hai, tragi de tine, hai. Foarte bine, bravo. Adi! Și bine, și Așa! Bine, Foarte bine! Sus mâna, bravo, măi, copile, bravo. Așa! Bravo, Uite-te, sus brațele, sus bine! Pune stânga, pune stânga de jos de acolo aruncă! Nu, directă de stânga! Stânga prima lovitură stânga, Adi. Adi, Adi. atenție! De aici, stânga, de acolo! Pune stânga înaintea lui! Așa, dar întoarce-l, Adi, ești cu pas pe lângă el. Hai, tu primul, aruncă stânga. Aruncă stânga dacă tot o dai, dă-o de jos de acolo, aruncă-o de jos dacă tot o arunci. Aruncă-o! Moale. Hai, și Moale, Adi, nu sta pe picioare, mișcă. Pune-o, mă, nu! Adi, hai, tragi un pic de tine, Adi, hai. Hai, și bine, bă. Hai! Bine, mă, Adi, foarte bine! Pas înapoi cu brațele sus! Adi, hop și plec. Sus! Bine, Barba, bravo, bine. mă, copile, mă, bravo, Adi, Uite-te bravo. la el! Adi, sus mâna, Respiră, plimbă-te! Așa, acolo. A dat... Pe și ăsta a dat cu genunchiul, maestre! A dat genunchi în cap, ce faci? Maestre! Face Ioan? Bravo! Sus mâna, Adi! Întoarce-l, așa, foarte bine, mișcă, bravo, mă, bravo! Sus brațele! Așa. Nu te arunca! Barba în piept! Sus mâna! Bravo, mă, Adi! Adi! Tragi de tine, pune mâna în cap, Adi, acum! Brațele Adi, sus, mâna în cap! Haide că mai e un pic, o jumătate de minut, brațele sus! Foarte bine! Barba în piept, nu te aiuri! Adi, te tragi de tine, tată, bravo, tată, respiră! Pleacă pe picioare! Pleacă pe picioare! Adi, jumătate de pas înapoi, mă, când se aruncă! Adi, respiră, pleacă! Adi, aruncă-i stânga jumătate de pas înapoi! Uite, așa! Bine, mă, bine, Bravo, Barba în piept, mă, foarte bine. bine! Excelent! Țin amândoi! E unul și altul, ăsta îl împinge la ține! Fă pas înapoi, te se aruncă! Așa! Bine, băi! Sus brațele! Barba în piept, Adi! Așa, Barba în piept, copile, foarte bravo! bine! Sus mâna! Adi! Bravo, băi, copile! Stai bine pe picioare! Bravo, băi, copile! 20 de secunde, Adi! Adi, sus mâna, hai! 10 secunde, acum! Mișcă! Respiră pe lovitură, hai, forții, dar sus brațele! Când vine! Bravo! Bravo, băi, copile! Așa! Adi! Vâlcea! Ce vrei, mă? Ce nu? Config la decizie. Mergi, nu! Egalitate! Adi, hai,